Dom'le, clar. E live. Da? Să-mi spui cât și din când în când. Da, o să mă uit la mine. Sau cu bluză cu roșu. Nu să nu. Cum stă? 14. Așteptăm să spun numai de ăsta. Ce zi e? Sâmbătă. Sâmbătă, da? Au ieșit oamenii în oraș. Se poate, da? 39. Ce suferință maximă de ce stres? Ce? Onci, că suferință maximă și Da, mine? Da, ce de 6. Păi, am 77. 86. Strugurii roșii. Uite baba de struguri. Eu nu beau alcool. Vinul roșu e făcut din struguri negri sau roșii, da? Și conține resveratrol. Dar dacă nu bei alcool și nu vrei să bei alcool, mănâncă struguri. Mănâncă boabe de struguri. E cel mai puternic antioxidant. Dar nu trebuie să mănânci doar o dată și gata, nu o să mai ai probleme. Fructele astea trebuie să le mănânci mereu. Mereu, trebuie să facă parte din viața ta, în fiecare zi. Cum mănânc eu afine, și astea conțin resveratrol, în general toate fructele galben spre roșu, spre negru, exact cum este cu Germaniei. Da? De la deschis din ce în ce mai spre închis. Cu cât sunt mai închise, culorile la fructe, cu atât sunt mai, conțin mai mult resveratrol și sunt mai bune pentru organism. Ca și varza, legumele, leguminoasele. Varza roșie e mult mai bună decât varza albă. Fasolea. Fasolea roșie sau neagră e mult mai bună decât fasolea albă. Mâncați fructe și legume colorate. Dacă vreți să trăiți și să faceți niște lucruri deosebite cu corpul vostru mai târziu. V-am spus, ești în totalitate ceea ce mănânci, ce bei și ce respiri. Înțelegeți? Nu trebuie să omorâm toate animăluțele, nu trebuie să ne îmbătăm, să stăm, să ne doară ficatul, să murim la 55, la 60 de ani, la 70 de ani. Credeți-mă, oameni buni, puteți trăi foarte mulți ani cu puțină mâncare și să arătați bine și mai ales să rămâneți vii. Știți ce înseamnă să rămâi viu? Să-ți păstrezi toate funcțiile corpului. Am fost zilele trecute și m-am întâlnit cu un milionar. Un multimilionar în euro. Și am stat de vorbă cu el și acuza o durere în partea dreaptă a șoldului. Și eu am stat și m-am gândit atunci. Și am zis, bă, eu care sunt sărac. Acum n-am ce să... Nu e o rușine să recunoști că ești sărac. Sunt sărac, da. Arăt și trăiesc mai bine, mă mișc, da? Și îmi funcționează organismul mult mai bine decât oamenilor bogați. Stăteam și mă gândeam așa, Doamne, dacă eu aș fi avut bani mulți, cum aveam odată, sau mai mulți, cum sunt acum, bani, cum au unii bani mulți, oare aș ajuta oamenii? Stăteam și mă gândeam așa. Oare aș ajuta oamenii? Oare aș învăța ce să mănânce, ce să facă, cum să trăiască? I-aș și sprijini?
Stăteam așa în cumpănă și mă gândeam că poate totuși banii și puterea banilor ne schimbă. Ne schimbă pe mulți dintre noi. Ceea ce am observat nu la nivelul nostru ca români, și peste tot, oamenii care dau de bani mulți caută să se ducă pe o clasă mai înaltă, îi uită pe ceilalți din clasa inferioară, chiar îi tratează cu dispreț, chiar nici nu mai vrea să-i vadă. Da, mulți dintre ei. Adică prietenia, dacă eu am fost prieten cu tine, am fugit amândoi pe stradă, am făcut aia. Da? Am fost arestat, să zic. Am ajuns pe la poliție. Am suferit. Dacă tu acum ai făcut bani mulți, iar eu am rămas amărât, tu mă tratezi pe mine, nu mă tratezi ca prieten. Mă tratezi așa, distant, ca și cum aș fi un muncitor de-al tău. Ai înțeles? Bă, du-te, ia și tu copilul de la școală. Gogole, ia și tu mașina, du-te acolo. Băi, vină după mine în locul cu tare, că am niște sacoși, știi? Cam așa începi tu, ca prieten, da? De o viață, cam așa începe diferența dintre tine și el. Da? Am văzut multe diferențe din astea. Oameni care au dormit împreună, care au alergat împreună, care au fost pe goană împreună, cu diferite fapte. Unul a ajuns sus de tot și pe ăsta altul îl trata cu dispreț. Ai înțeles? Asta e viața, așa suntem. Cred că toți suntem așa când dăm de bani. Da. Vreau să vă spun că deschisesem discuția, cum stăm? Avem 117. Deschisesem discuția despre sport. Mă, sportul e ca loteria, mă. Da? Un om mergea pe stradă și cu mașina mai nevoia și asta e un banc. Și se uită spre cer și spune, se adresează lui Dumnezeu, băi, Doamne, dă-mi și mie să câștig, ajută-mă și pe mine să câștig la loto, te rog frumos, Doamne, vreau și un... La un moment dat se deschid nori așa și se aude o voce, da, puternică din înălțimi. Băi, Ioane, dacă vrei să câștigi, mai și joacă, mă. Așa și noi cu sportul. Bă, dacă vrei să arăți bine, fă-mă sport. Fă-mă sport, nu-i de ajuns să te duci și să... Odată pe săptămână te-a chemat un prieten, te plimbi cu sală cu telefonul la ureche. Dom'le, sunt la sală să te audă lumea, mai sunt 2-3 vecini, eu știu, mai sunt pe la muncă, sunt la sală, dom'le, sunt la sală. Înțelegi? E o chestie. Dacă vreți să arătați bine și să treceți peste toate greutățile astea ale vârstelor, pentru că v-am spus, fiecare vârstă are etapele ei, da? Și poți arăta bine și fi puternic la orice vârstă, nu să stai tu... Eu întotdeauna trebuie, când mă întâlnesc cu foști amici sau oameni care nu m-am mai văzut de 2, 3, 4 ani, să încep să stau să dau explicații. Auzi, dar ce mănânci? Dar ce e bine să fac? Dar ce... Pentru că, ce se întâmplă? Oamenii sunt taxați doar pe meseria lor. Da? Cel mai bun dentist, cel mai bun negustor, cel mai bun, eu știu, vânzător de nu știu ce chestii. Deci în meseria lui, în branșa lui, omul e campion. Dar la celelalte, mi-am dat seama, stând de vorbă cu oamenii din jurul meu, nu știu absolut nimic. Nu știu să mănânce. Deși eu au ajuns la 50 de ani. Unii dintre ei și mai în vârstă. Înțelegeți? Păi, mă, dacă tu ai ajuns să mă întrebi pe mine la 50 de ani, dar ce mănânci, domnule? Înțelegi? Eu degeaba spun ție. Pentru că nu suntem toți la fel. Tu ai altfel de corp, eu am altfel de corp, iar tu, ca să începi să arăți ca mine, da? Sau ca tu să te obișnuiești cu mâncarea puțină pe care o mănânc eu, tu trebuie să faci niște sacrificii. Niște săptămâni, niște luni de zile să treacă. Ca tu să începi să transformi grăsimea, da? În calitate. Și n-ai să reziști. Adică dintr-o 100 de inci, dacă sunt 2. Dacă sunt 2, da? 2%. Care să reziste și să spună, bă, nu mănânc. Vi să dau tot felul de chestii astea. Aud în jurul meu, domne, ai încercat să faci cu apă, să bei numai apă, să nu mai mănânci. Ai încercat postul ăla
mitent, ce părere ai? Dom'le, lactatele cum sunt? Bă, există foarte multă prostie în jurul nostru, mă, mâncava-și gura voastră. Dacă te întreabă un copil de 14 ani, de 15, de 20 de ani, chestia asta, îl crezi, mă? Dar cum să te întrebe, mă, unul de 45, de 50 de ani? Dom'le, ce părere ai? Cum să facă? Uite, încep postul ăsta să nu mai mănânc 40.456 de zile. Da? Păi, mă, dacă noi suntem mașini, cum să meargă organismul, mă, fără benzină, fără motorină? Cum să-ți meargă ție corpul? Cum să-ți răspundă corpul? Da? Cum să-ți răspundă corpul? Mănâncă, dar mănâncă puțin, mănâncă diversificat. E vară. E vară și dacă e vară, mănâncă, mă, ce-ți dă vara, mă. Ce-ți dă anotimpul ăsta, mă. Nu te duce, nu te lua după ăla că taie 15 poli și îi pune pe masă, am costiță din astea. Ai înțeles? Cum să mănânci, bă, cozonac în iulie? Omul care face chestia asta și face reclamă. Foarte bine pentru el. Da, bravo, ai toată gratitudinea. Pentru că omul e negustor de meserie. Da? Mănâncă el și vă arată și vouă. Băi, luați și voi din astea. Și își vinde și produsele. Dar normal, nu e, mă, oameni buni. Nu e. Nu e. Pentru că se acumulează, toxinele se acumulează, da? Colonul e ascendent, descendent, transversal și la colțurile colonului e ca acordeonul. Înțelegeți? E pliabil. În pliurile alea de la colon se adună carne, mâncare, tâmpenii, care la un moment dat se transformă în piatră, mă, oameni buni. În piatră. Am citit într-o carte a unui doctor mare, i-a făcut autopsia unei doamne, a murit, Dumnezeu să o odihnească, și a găsit în colonul ei, în pliuri, la colțuri, era atât de tare, ca o piatră comparabilă. Resturile de mâncare care s-au strâns în ani și ani și ani. De-aia v-am spus, mâncați înainte o fructă, mâncați un măr. După ce mâncați mărul, mănâncă o fripturică. Dar fripturică, nu fripturoaie, nu mânca 50 de mil de... Băi, aduceți-vă aminte, ăștia care a trăit pe timpul lui Ceaușescu, cum erau oameni, care ați văzut filmul Bede la munte și la mare, arăta plajele, cum erau plajele în 70 și ceva. Nu vedeai, mă, oameni grași. Nu vedeai. Dacă era unul mare, mai solid, ăla era sportiv. Ori era mare și era la atletism, la aruncarea ciocanului sau la aruncarea greutății, că acolo trebuie să fiu puțin mai puternic, mai mare, da? Ori era cine știe ce luptător sau halterofil de la grea. Dar oamenii în general erau slabi. Erau slabi. Înțelegeți? Și, Doamne iartă-mă, vreau să vă spun bucat. Când eu eram puș, nu prea m-am auzit așa mult cancer în jurul meu. Nu prea auzei. Când auzeai de ce a murit, dar a murit de cancer. Vai de mine. Da. Acum e cancer peste tot. În orice ce mănânci, e cancer. Învățăm, da, tehnologia, mergem mai departe, ne deșteptăm, avem în noi tumori latente care stau în stand-by, da? Pulsează. În momentul când tu tumoarea aia o hrănești cu tâmpenii, ea normal că explodează. Ea explodează. Da? Se mărește. Și în loc ca problema ta să fie la 50, 60, 70 de ani, începe la 30 de ani. Asta valabil pentru băieții care trăiesc în sălile de sport. Mă refer la băieții care fac bodybuilding, da? Mă refer și la doamnele noastre scumpe cu forme, pentru că eu am fost în toate sălile de bodybuilding în care am fost și ele și ei iau steroizi, da? Băi, steroizii au fost inventați să te ajute, mă. Să te ajute în forma lor primară. Dar în momentul când tu începi să iei, și acum s-au făcut la noi în țară niște laboratoare ale unor oameni mai bandiți, ca să zic așa, nu mai deștepți, care copiază, da? Copiază steroizii pe care tu îi cumpărai de afară. Dacă ăla spune, era făcut la farmacie, da? Cu tot ce trebuie în el, cantitățile normale, dacă ăla spune ție, dacă ăla... Exact cum sunt constructorii din ziua de azi care fac blocuri.
Toată lumea face blocuri, mi-e frică să mă mut într-un bloc din ăla. Calitatea cimentului, da? Calitatea fierului, calitatea produselor care se bagă în bloc. Așa e și cu steroizii. Nu mai luați de la oricine steroizi. Toată lumea s-a trezit să vândă steroizi. Toată lumea s-a trezit să vândă steroizi. Aveți mare grijă. Aveți mare grijă și asupra natației femeilor. Femeilor care luați steroizi. Da? Aveți mare grijă. Și voi, bărbații, înțelegeți? Și, așa zis, și antrenori care te învață și pe urmă spune la ureche, auzi, stai puțin, așa, dacă faci normal, te faci în 2 ani. Nu vrei să te faci în 6 luni, în 5 luni, îți aduc eu ceva bun să iei. Nu o lăsați pe nevasta voastră sau întrebați-o sau fiți siguri că acolo unde se duce instructorul respectiv, nu vreau să dau nume, nu am nimic cu nimeni, fiecare mănâncă o pâine, dar v-am spus, în toate sălile, în ultimul timp am fost în 7 săli de sport. În 7 săli. Vă dați seama că dacă m-aș duce la ăștia cu care nu te lasă, băi, ăsta e un drog, mă. Ăsta e un drog. Da? Și drogul a fost creat, tot să te ajute. Tot să te ajute. Numai că am început să-l, înțelegeți? Să-l luăm altfel. Și atunci nu te mai ajută. Bine, drogul e drog de mare risc sau de... Asta e o altă discuție, o să discutăm altă dată. Dar aveți grijă cu femeile. Am asistat la o chestie în care femeia vrea să aibă un copil. Și atunci a stat ea în sala de sport și l-a ales pe unul. Cu brațe, cu piept, cu picioare, cu... Ce a zis, uite ce bine arată. Da? Omul să vedea că ia la greu steroizi pentru că era plin de coșuri. Da? Deci toată toxicitatea asta pe care tu o iei, să nu intrăm mult în amănunțime, să nu deranjăm anumite persoane, care ele știu despre cine vorbesc. Da? Toată toxicitatea asta le iese prin piele. Înțelegeți? Iar la nivelul spermei, da? Sperma ei cu sperma lui, copilul, da? Regele Universului, omul. Dar omul ăla care iese de acolo și ea sportivă de performanță, instructoare, da? Și ea ia clenbuterol și alte produse, el ia tot felul de prostii, pentru că era mai amărăștean, a început să dea de bani mai târziu, și toată toxicitatea asta din el și din ea adunate, o să iasă un monstru, mă. Sau nu o să mai iasă nimic. Ați înțeles? O să fie o hemoragie mai târziu și nu o să mai iasă nimic. Aveți mare grijă, doamnelor, da? Ce luați și ce dați colegilor. E foarte ușor să o faci pe una să arate bine. Dar vezi ce are în ea, mai ales dacă vrea să facă un copil. Da? Nu sunt împotriva lor. Nu, dar ei cu cap. Și nu când vrei să faci copii. Niciodată. Niciodată. Și dacă îl vezi pe broscoiul ăla, că e atât, da? Dacă îl vezi pe broscoiul ăla care se umple de prostii, că abia merge în sală și face 100 de metri într-o jumătate de oră, că atâta poate să alege un gras din ăsta. Eu așa-i numesc. Monștri. Da? Ia uite ce bine, mamă ce mușchi are, mamă ce... Dar prezența lui ca bărbat e extraordinar de slabă. Credeți-mă ce vă spun. Cu monștri ăștia după sălile de culturism, de bodybuilding. Da? Deci aveți grijă cu cine vă combinați, ce faceți și cum faceți. Vreau să vă spun... Asta a fost așa. Vreau să vă spun despre o discuție întâmplată mie personal acum foarte mulți ani. Vis-a-vis de jocuri. Vis-a-vis de jocurile de noroc. Să vă spun o poveste. Nu știu pe câți îi va ajuta această poveste, dar eu o spun ca oamenii să nu mai intre nici în sălile de jocuri, nici în cazinouri, nici nicăieri. Pentru că
cazinoul sau sala de jocuri, da? Că e cu dealer, că e electrică, că e electronică, nu vrea decât să-ți ia bani. Iar dacă tu câștigi mai des, ești un semn de întrebare și va trebui să iei blacklist. Adică să nu mai intri acolo pentru că îi deranjezi. Iar dacă tu ai pierdut ani de zile sume uriașe adunate, sume uriașe, vorbesc de N persoane care au pierdut de-a lungul timpului, lor la un moment dat când tu vociferezi sau poate ești puțin supărat sau s-a întâmplat ceva, ai luat bani cu dobândă, că în majoritatea cazurilor, pe lângă toate cazinourile mari și sălile astea de jocuri, stau câțiva băieți care, na, tu te duci și zici, auzi, dă și mie, nu vine el și spune, auzi, vrei să-ți dau, tu te duci și îl bați pe umeri. Da. Și dacă tu vociferezi și ești un pic mai, nu le convine de tine, îți dă blacklist. Te rog să nu mai vii pe la noi, că ne deranjezi. După ce ți-a luat sume de bani din care i-au făcut averi, ca să zic așa. Într-una din zile se întâmpla acum vreo... Deci suntem în 2025. Eram în anul 1995. 1995. Stăteam într-un bloc cu 10 etaje, la etajul 1. La un moment dat, cioc, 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 cineva la ușă. M-am dus, m-am uitat pe vizor, nu-l cunoșteam. Chiar nu-l cunoșteam pe tip. Deschid ușa, un băiat tânăr, puțin așa schimbat la față. Pe vremea aia nu mi-am dat seama, pentru că atunci nici eu nu jucam. Dar, în schimb, aveam câteva săli de jocuri. Te salută, Lucas. Ale mele. Te pup, Lucas, te pup, austriacule. Vienezule, cum să zic. Și deschid ușa, băiatul, domnul Bloju. Am o mașină afară, vreau niște bani și eu, uitați, am jucat, am pierdut o sumă de bani, ajutați-mă că poate pot să-mi câștig banii înapoi, că am luat în banii soției de operație. O discuție din asta. Eu zic, bă, băiatule, cine ești? Sunt cu tare, stau la capătul 84, trolebus, cum era atunci la noi, cine știe, cartierul Drumul Taberii, da? Deci în apropiere de mine. Gândiți-vă că sunt 30 de ani de atunci. Și ce vrei? Dom'le, te rog eu frumos, dă-mi 1500 de dolari, că zice, îți dau și eu ceva la ei, o poveste din asta. Eu îi zic, păi bine, cum vrei să-ți dau banii ăștia? Eu n-am dat în viața mea bani cu camătă, n-am fost de acord niciodată și nu sunt de acord. Înțelegeți? Și nici n-am să dau vreodată, chiar dacă o să am sume. Să ajut pe cineva, poate. Asta e altă poveste. Și mi-a spus o poveste cu nevastă sa, care are un copil mic și au probleme cu el și nu știu ce. Zic, bine, ce-mi dai? Dom'le, îți las o mașină pentru câteva zile. Ies afară în parcare acolo, într-adevăr, un Alfa Romeo albastru. Nu mă pricepeam la prețurile la mașini, dar am vrut să-l ajut. Și zic, când îmi dai banii? Zice, peste 3 zile. Era luni. Adică joi, da. Din întâmplare trece un băiat pe acolo cu mașina, îl opresc, un băiat șerban, se pricepea la mașină, adusese de afară mașini, era perioada când lumea aducea de afară mașini, și le vindea și întreba, băi șermane, uite-mă, mașina asta, mi-a zis să-i dau 1500 și îmi lasă mașina. Rentează, Florine, ia-o, e de 3 ori bani mașina. Eu când am auzit, bine, mă, îi dau 1500 și cer actele. Îmi dă doar talonul mașinii, dar nu-mi dă cartea mașinii. Și zici cum e, la cine e cartea, ăla e mașina lui. Corect. Băi, mi-aduci banii. Da, bine. Pleacă. Omul, în sfârșit. M-am gândit, zic, bine, mă, dacă l-am întrebat pe Șerban ăsta și ăsta să pricepea la mașini, Șerban, sigur, mă, face de 3 ori bani. În sfârșit, vine marți, miercuri, joi, trebuia să-mi aducă banii. Cioc, cioc, cioc la ușă. Mă uit, el, băiatul, zic, mi-ai adus banii? Zice, nu. Păi, de ce ai venit?
Zice, uite, mai am o mașină, te rog eu, iau și pe asta și mai dăm 1500. Bă, băiatule, tu te auzi ce vorbești? Zic, eu te-am ajutat așa să-ți dau, nu vreau bani de la tine, dăm banii mei înapoi, care ți-am dat să te ajut, că mi-ai spus o poveste cu nevasta bolnavă, cu omul jucător împătimit, domn. Eu având, când mi-a spus el povestea, având, deja aveam un club de biliard, cu aparate, cu bar, da? Zic, bine, mă. I-am mai dat încă 1500, mi-a lăsat un Volkswagen. Tot așa, fără carte. Nu mă pricepeam atunci și eu la cine-i cartea, la ăla-i mașina și așa mai departe. În sfârșit, a trecut vreo săptămână, 2, 3, omul nu mi-a adus niciun bani. Până la urmă, m-am dus la el acasă, zic, bă, vino să-ți iei mașinile, dăm banii. Cu tiu, cu vai, a ieșit nevastă sa prima dată și mi-a spus că nu este acasă. În sfârșit, am ajuns să vorbesc cu femeia, mai așa, mai am, băi, dați-mi banii, că zic, nu e bine ce fac, v-am ajutat. În sfârșit, el era în casă, mi-a răspuns, da, domne, mi-a dat cărțile de la mașină, și la Volkswagen și la aia, și mai mi-a cerut niște bani. I-am mai dat niște bani, o diferență. Dar vreau să spun că din secunda aia, de când eu am vorbit, femeia aia, soția lui, domne, dacă nu crezi în karma, oameni buni, credeți în Dumnezeu că există. Femeia m-a blestemat. Pe mine. Și după câteva luni de zile, am început să mă duc la casino. Vă înțelegeți? Și am pierdut de atunci foarte mulți bani. Gândiți-vă că sunt 30 de ani. Eu acum am 7 luni sau 8 luni de când nu mai joc deloc. Nu mai joc un leu, nu mai intru nici... Mai intram înainte la 6 din 49, ăsta al nostru, lotul național. Nici de asta nu mai joc. 8-9. Da, 8-9 luni. Și nu mai vreau să joc și de aia vă sfătuiesc, oameni buni, nu vă mai duceți să mai jucați. În primul rând că stau foarte liniștit. Nu e vorba de bani. Când joci, întotdeauna faci bani. Te zbați. Stres. Aoleu, încep să dai telefoane. Dai și peste oameni care îți dă cu dobândă. Și lui ăia trebuie să le onorezi. Dobânda, că altfel, nu vorbesc de mine. Vorbesc în general. Altfel vine omul și te căpăcește. Bă, dă-mi banii, dă-te, Doamne, iartă-mă, te-am ajutat, te-am aia, nu? Că tu te duci și bați la ușă, la om. Da. Lăsați-l jocul altora. Că indiferent, eu am să vă spun în continuare o poveste și am să vă fac aici o pauză, o să vă spun cu jocurile, dar am să fac o pauză în care să vă povestesc. V-am spus întotdeauna că eu nu suport peștii. Peștii, adică ăștia care bagă femei, inclusiv neveste, inclusiv prietene, le bagă să le producă bani. Și la noi în România, da? Prin cluburi și în străinătate. E același lucru. Numai că ăsta are altfel de undiță. Ăsta care e pește la club. Înțelegeți? Are altfel de undiță. Dă telefon, vină că băieții, mamă, au. Da. Și o numește nevastă. Pe femeie. E nevastă mea, domnule. Da. În sfârșit. Hai să vă spun de ce nu suport eu peștii. Eram la o sală de sport unde e Afi Palace acum. Înainte să fie Afi Palace, era o întreprindere a IMEB-ului în care eu am închiriat 2 săli de sport acolo. Sala de forță și sala de lupte, cine știe. M-am dus acolo și cu câțiva luptători care sunt plecați și afară. Știe și Meceanu Mihai, te salut Mihai, că a venit un luptător foarte bun, un băiat extraordinar, amic de-al meu, că a venit acolo la sală după mine și aveam și sală de forță închiriată. Mai aveam un băiat care și el făcea cu mine în perioada aia, un băiat Pascu, dar nu Pascu Ion, alt Pascu, tot așa luptător, care acum e în Belgia. Și aveam închiriată sala de lupte și sala de forță.
Acum, eu la sala acolo eram cu doi domni distinși, da? Care abia îi convinsesem să meargă cu mine în perioada aceea. Acești doi domni distinși, unul